pentru viața lui, pentru fratele meu, pentru femeia lui, pentru femeia lui, fără număr, fără număr, toți banii la Prâștu, s-a venit fără număr. De la Costi pentru mine, pentru Costi, pentru mine, pentru Costi, pentru mine, pentru Costi, pentru mine, pentru Costi. 6.000 de euro pentru mine, numai pentru mine. Costi. Și să fie și special pentru de la Claudiu, o intervenție, de se știe. Alo, intervenția. Pentru cameramanul în limare. Alo! Scrie pe caiet. Să fie și de la Prâștu pentru fratele lui Costi și pentru frățiorii lui, pentru Claudiu și cu o intervenție periculoasă. Să fie de la Costi pentru Claudiu, de la Claudiu să fie pentru femeia lui, pentru Daciana lui, pentru viața lui, pentru inima lui. Toți banii! Sta pe hoca nu lățișorul, dă-te dracu. Să fie fără număr, pentru Cristina și la... Și tu stă mă ceva de tele, să dau bani. Dă majoră. N-am formație în spate. Nu. Să rămână! O să vedem o la